Dimineața în bucătărie, seara la VAM în Turcia. Să învățăm noi sosuri, noi produse. Vă aștept. Practic, ca să hrănești un suflet, trebuie să vii într-un loc cu istorie, într-un loc frumos, în care poți hrăni chiar și propriul tău suflet și chiar și propriile valori care îți vin din suflet. Da, că am făcut și plățile. Bună dimineața din inima Istanbulului. Avem turnul Galata în spate. Vrem să mergem în bazar, vrem să mergem la condimente astăzi. Vrem să vă arătăm o cultură adevărată a gastronomiei, un suflet frumos al orașului Istanbul. Să vă arătăm că putem găti și învăța lucruri noi și frumoase și le putem aduce în țara noastră. Vă mulțumesc frumos pentru susținere. Urmează o zi întreagă plină de aventură și de gusturi noi. Zi frumoasă, dragilor! Like that he can do also by hand. All preparation doing daily in the morning. Everything is fresh in the morning. Only cooking process here, and everything generally made by hand. This is for the lahmacun. He is going to do it generally 4 or 5 times. Then when is the size ready, then he is going to put meat, then ready for the cooking. The importance of the meat made by hand for the fresh and daily. For example, most of the places use machine, but we don't use the machine. We don't suggest the machine. This is the way it keeps fresh, but the delicious is here. Built in 30 minutes. Yeah, around 30-35 minutes, and it becomes as a powder meat. Green peppers, red peppers. Yeah, the bones. The chicken comes 1 pieces, okay. But we divide it 2, and we use 2 shishes, okay. 2 shishes for the cooking. Nothing stand more than 2 days. Yani, you make every day yes. As you see. He is doing chops until it comes this. Only tip. For example, this is without meat. We call it küşleme, and we have before the cooking we divide like that, and we put the fridge for the resting. Okay. Generally, it's resting in a 1 day, and we consume in a 1 day. In what then? Is Generally, it is plain. We use while cooking special spices. The spices, oil, and tomato paste. That's special tomato paste. Saat böyle 1 gibi 24 hours, this area working. The working never stops. All day something preparation for the day after day. Fried eggplant, yogurt, garlic, walnut inside, and yogurt. Yusuf şimdi saplama Fried yapacağım. eggplant, garlic. Cum să înveți decât de la maișteri. Cam așa arată la Figo Restaurant ceva delicios.
Bombă. Very tasty. I like to eat. Thank you so much. Bon appetit. Thank you. You need to eat while you cook. Bucătarul trebuie să mănânce mâncarea lui. Cum e? Și cum e? For the lahmacun, you can take in your hand. Yes. Soğan And nerede? Soğan. yeah, Like Hayır hayır yeşili koymasın. vegetable like this. onion. Onion. Uite. Așa era la mama la țară. Uite. You should like tomato, onion, parsley again. Dă-și mie din gură. And you should like the lemon. Asta așa rămâne. Ia uite. Nu prea mult lămâia să pun. Put your plate and rolling. Time to roll it. You need to roll it. Put. Yes, roll it, roll it, roll it. Yes. I know it's shawarma. Adam biliyor zaten. This is how we eat lahmacun. In Romania, we don't eat like this. Normal lahmacun şu kebap kıymasını. Onu da söyle de. This is classic lahmacun, and the other one made by kebab meat. There is Okay. differences. Ia uite. Așa se mănâncă. Put here, put here, put here, put here. Ai înțeles de ce e așa aripioara? Da, uite așa. O pui aici Press down. și faci așa. That's all. Bombă. Mamă, zic cum e? Bă, cafea. It is like starter. People Eat like eat starter. like 1 or 2 portion, you know. De. Valentin sen yap. Sen yap. Sen yap. Vezi? You do and give. Yeah, like this. Vezi? You see? Uite așa. Onu da bilsin de yanlış yapmasın. Și faci așa. Vezi? Mamă, cum e? While cooking, we put on the Bu wings. baharatları bu arada ben satıyorum diye. Ben Antrenat la Figo, rețete noi, am filmat, am notat, bucătăria a fost prezentată, gusturi noi și rețete noi. Mâncăm tradițional, kavurma în Istanbul, preparat tradițional, durează 4 ore să-l gătim, un orez cu unt, salată clasică cu sumac și lămâie, un preparat extraordinar de gustos, se vine doar în cantități foarte mici, 4 ore la vânzare și atât, bucătăria se închide. O afacere de familie tradițională, totul se gătește proaspăt, rețete noi, gusturi noi, dragilor.